Bună ziua! Așa cum știți, începem chiar astăzi jurnalul unei siluete perfecte. Deja am identificat două concurente dornice ca timp de 3 luni să se supună de bunăvoie programului nostru de redefinire a siluetei. Ceea ce vrem de la acest program pe care îl realizăm împreună cu Elansil, partenerul nostru, este deprinderea unui stil de viață sănătos în principal, pentru ca și voi, cititoarele și vizitatoarele site-ului nostru, să vă însușiți armele cu care puteți lupta împotriva kilogramelor în plus, a celulitei, dar și pentru menținerea stării de sănătate și a frumuseții implicit. Aș vrea să vă fac cunoștință cu prima noastră concurentă, Ana Maria. Bună, Ana Maria! Bună, Ana! Spune-mi, te rog, câți ani ai? Am 24 de ani, curând voi împlini 25. Mulți înainte. Mulțumesc. Și ce stil de viață ai? În primul rând. Cred că foarte haotic. Da, cred că mă încadrez în acel tipar de om normal, cu un job foarte solicitant și stresant, adică cu aproximativ 12 ore de muncă pe zi, o masă pe zi, un stil de viață care nu-mi permite să fac foarte multe lucruri pentru mine. De aici și motivația mea pentru a participa la acest concurs. Te deranjează mult celulita, kilogramele în plus? Pot să spun cu mâna pe inimă că acum nu mă mai deranjează atât de mult, adică am ajuns într-un stadiu mult mai ok decât eram acum ceva timp, însă am nevoie de un impuls să merg mai departe și să continui cu lupta asta împotriva celulitei și a kilogramelor. Deci ai început mai de mult Am început mai de mult, program de redefinire a siluetei, să zic. Nu l-aș denumi chiar un program, pot să spun că s-a întâmplat pur și simplu și atunci am plusat și eu am vrut să merg mai departe cu... Mă rog, am încercat să mă țin cât de cât, dar e destul de greu fără voință și fără un impuls, un ajutor din partea altora. Până la urmă va fi și un ajutor consistent, ca să zic așa, financiar și motivațional, prin faptul că totuși 3 luni beneficiezi de sfaturi, de consultanță din partea unor specialiști foarte buni. Ceea ce este foarte bine. Cred că aici e valoarea foarte mare. Ce-ți propui în aceste 3 luni, concret? Concret, bineînțeles, să mă țin de program și să am rezultate bune, atât rezultate la care mă aștept eu, cât și cele la care se așteaptă ceilalți de la mine. Și să arăt că se poate, adică cu ajutorul necesar se poate să lupți împotriva celulitei și a kilogramelor în plus. Hai să o cunoaștem acum și pe cea de-a doua concurentă în cadrul programului Jurnalul unei siluete perfecte. Maria Ardelean. Maria Ardelean. Câți ani ai, Maria? 43. Mulți înainte. Am vorbit deja cu Ana Maria în legătură cu problemele care au împins-o, au motivat-o deocamdată să se înscrie în acest concurs. Oricum, felicitări că ai fost aleasă și sper să te ții de treabă. Dar care e motivația ta? Ce te supără în principal Ce mă supără la corpul tău? Da, ajungând la o vârstă medie, să zicem, deci nu mai sunt atât de tânără, îmi doresc ca orice femeie să arăt bine. Și mai ales că am o fiică adolescentă de 16 ani, vreau să arăt bine și pentru ea, să fie mândră că are o mamă care arată bine și la 43 de ani. Foarte frumos. Și trebuie să fii un exemplu pentru ea, ca și ea să aibă aceste aspecte în vedere. Te deranjează în primul rând celulita, kilogramele în plus, ce fel de stil de viață ai? Pot să zic că nu sunt chiar sedentară, pentru că fac mișcare, acum m-am înscris la Taebo, fac de 2 ori pe săptămână. Îmi place să merg alături de fiica mea la orice acțiune sportivă. La serviciu nu merg cu mașina, că nu am, deci fac mișcare până în Pipera. E destul de departe. De unde? De la Piața Muncii până în Pipera, cu metrou și pe jos cam un sfert de oră. Am înțeles. Deci mișcare faci, poate nu faci exact tipul de mișcare care se adresează celulitei, dar nu e asta o problemă, de asta există și programul nostru. Da, îmi place să fac sport de când eram copil, deci nu mă dau înlături de la o acțiune sportivă
Și normal că celulita își pune și ea cuvântul, pentru că îmbătrânim chiar dacă nu vrem să îmbătrânim. Bună, eu vreau să vă felicit pentru că din punctul nostru de vedere sunteți două femei foarte curajoase, o femeie care vine să-și expună micile defecte, ca să zic așa, sau problemele cu care ea se confruntă, este într-adevăr o femeie de excepție și curajoasă. Ce aș vrea eu să vă spun că Elansil, așa cum vrem noi să spunem, creatorul siluetei perfecte, vine să vă sprijine, dar are nevoie de ajutorul vostru, în primul rând. Pentru că voi sunteți două femei care au nevoie de câteva mici trucuri, ca să spunem așa. Aș vrea să vă spun că nu există produs care să facă minuni fără ajutorul vostru. Asta ca să știm de la bun început. Elansil vă ajută dacă aveți un regim de viață sănătos, dacă faceți mișcare și dacă ascultați specialiștii. Așa că vă urăm mult succes, o să vedeți chiar rezultate minune. Dacă sunteți ascultătoare, puneți întrebări și încercați cât puteți să vă mențineți cu zâmbetul pe buze și optimiste. Pentru că, până la urmă, aici cred că este secretul. Iar Elansil, creatorul siluetei perfecte, o să vă ajute și o să facă minuni.